Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o prăjitură cu rubarbură și bezea, dulce acrișoară, simplă, perfectă pentru răsfățat familionul toată vara. Să începem! Am aici niște tije de rubarbură, 2-3 bucăți mai lungi ne cam trebuie. Cu un cuțit tip peeler am decojit tulpinile. Nu e un proces obligatoriu, mai ales primăvara, când rubarbura e mai fragedă. Spre toamnă, pe măsură ce se maturizează, coja tulpinii de rubarbură tinde să devină mai ațoasă și atunci e mai recomandat să o înlăturăm. Tai tijele bucățele și le pun deoparte până mă ocup de pandișpani, pentru care avem nevoie de un ou întreg și 4 gălbenușuri. Albușurile de la gălbenușuri le pun deoparte pentru când voi face bezeaua. Peste ouăle puse în bol, torc 200 de grame de zahăr și le mixez până compoziția devine galben pal la culoare și ușor aerată, moment în care adaug untul, 80% grăsime, tăiat în bucățele mici, pe care le adaug treptat. Când untul s-a încorporat în compoziție, torn și 50 de ml de lapte, apoi adaug și esența de vanilie. Într-un bol pregătesc 300 de grame de făină, peste care adaug 5 grame de praf de copt, asta înseamnă jumătate de plic, amestec și adaug treptat peste compoziția de gălbenușuri. Pot amesteca fie cu mixerul, fie manual și neapărat să dați făina prinsită înainte de a o adăuga în pandișpan. După ce am încorporat toată făina în compoziția de ouă, fără a avea urmă de cocoloașe, am pregătit o tavă pe care am tapetat-o cu foaie de copt, am întins uniform blatul, iar deasupra am presărat rubarbura tăiată bucățele. Puteți adăuga chiar mai multă rubarbură decât am pus eu aici. Contrastul dintre prăjitura dulce și rubarbura acrișoară e secretul ce face această prăjitură să fie irezistibilă. Cât timp pandișpanul nostru se coace la cuptor, pregătesc și bezeaua din cele 4 albușuri rămase de la blat, cu puțin praf de sare, mixez până se transformă în spumă. Când paletele mixerului încep să lase urme vagi în spumă, e momentul să adăugăm zahărul. După care mixăm în continuare până când spuma de albușuri se transformă într-o bezea țeapănă. Între timp, e gata și pandișpanul, îl scot de la cuptor și întind deasupra lui într-un strat uniform bezeaua, după care reintroduc totul la cuptor pentru încă circa 15 minute, până când bezeaua s-a rumenit la suprafață. Și iată și prăjiturica noastră. Tot ce mai trebuie să facem acum e să o lăsăm să se răcorească pe un grătar, după care o feliem cu un cuțit curățat după fiecare tăietură. E o prăjitură simplă, dar foarte gustoasă, cu un contrast foarte plăcut între rubarbura acrișoară și pandișpanul și bezeaua dulce. Sper să încercați rețeta. Vă aștept cu impresii la comentarii. Mă bucur că ați venit alături de mine să gătim din nou împreună. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!